Bună ziua, dragii mei telespectatori. Astăzi vom vorbi despre natura în Germania. Vreau să vă arăt cât este de frumos aici, unde legea este lege, da? Nu se taie copacii după ureche, da? Stați să vedeți aici unde întorci capul, vezi, da? Stați, pădure, da? Așa, uitați, pădure și în partea aceea, dacă se vede, da? Uitați aici câmp, da? Care în direcția aceea acolo este un sat. Aici iar este pădure, da? Ca să vedeți ce înseamnă unde există lege făcută ca la carte. Nu ca la noi în România, de nu mai are unde să trăiască o viețuitoare sălbatică. Uitați aici așa câte urme de animale sălbatice, iepuri, capre, da? Posibil să fie și mistreți, nu știm deocamdată, dar sperăm să avem norocul pe parcursul acestei călătorii să găsim ceva frumos, să vă arătăm. Uitați cât este de frumos pe aici. Aici este o curte, da, care face parte cu această pădure. Este îngrădit din cu aceste o livadă de meri. Așa, frumos. Da, uitați aici și a mers o mașină de teren. Cineva care îngrijește aceste viețuitoare. Uitați aici o urmă de capră proaspătă. Da? Se vede? Se vede. Deci e foarte proaspătă urma asta. Aici există o urmă de iepuri, dar este mai veche. Ok, mergem în continuare în călătoria noastră în natură. Călătoria în natură. Asta înseamnă să ieși în libertate, aer curat. Aceasta este o splendoare. Se merită să ieși la plimbare într-o natură așa de frumoasă. Uitați aici și un iepure. Am mers pe aici pe sub tufișurile astea. Am intrat pe acolo, am ieșit pe din coace. După mâncare. Uitați aici și este o locuință. Să vedeți și voi unde au germanii casele, în pădure. În pădure ei trăiesc aici în pacea Domnului, cu animăluțele lor sălbatice. Da, e foarte frumos. Mie îmi place aici. Uitați. Mergem mai departe în călătoria noastră. Să filmăm înspre proprietăți private. Uitați ce frumos este. Uitați cât de frumos este aici. Uitați aici. Ce frumos este. Vă mulțumesc pentru această vizionare și vă așteptăm la clipul următor. Nu uitați să dați share și like.
și apăsați acolo pe un clopoțel. Vă mulțumesc!